M-Core ne-a fost recomandată de cineva, am mers pe recomandare, deci n-am avut mai multe opțiuni din care să alegem, pentru că nu ne-a interesat să facem o selecție de agenții, am mers pur și simplu pe recomandarea avută. Ne interesa să știm cum stau alte platforme la nivel de piață, ca și penetrare de piață, și am considerat unealta de cercetare cantitativă cu cercetare top of mind, ca fiind metoda și modul în care putem să aflăm ceea ce ne dorim, să vedem cum stau alte platforme. Nu e ceva anume care să ne surprindă din studiu, răspunsurile le-am cam avut, doar că vreau să le validăm. Le-aș spune că pot să existe ipoteze și insight-uri pe care să le aibă din experiența 1 la 1 cu clienții sau cu o piață, dar de cele mai multe ori acele insight-uri trebuie probate și trebuie validate printr-o analiză cantitativă, printr-o metodă de cercetare și cantitativ, nu doar calitativ. Colaborarea a mers bine din punct de vedere al execuției campaniei, timpul de execuție a fost mic, am primit în timp bun și rezultatele, tot e ok.